Vă salut la Livada Bio, astăzi 15 februarie 2020. Vom vărui acest cireș și alți pomi ulterior. Avem nevoie de o găleată cu apă. Var, am luat var, m-a costat 6 lei de 6 kg. O pierie de 70 mm. Am o pierie mai mare pentru pomii mai mari și un cuțit ca să tai punga. O să tăiem punga. Amestecăm varul cu un băț. La 6 litri de var eu am pus cam 10 litri de apă. Am făcut o mică pauză și admir acești ghiocei care au înflorit. După ce am amestecat bine, vom da cu var pomă. Eu îmi fac marcajul după genunchi, fiecare cum vrea, la înălțimea la care se văruiește. Văruirea pomilor are trei momente importante. După părerea mea, unul de tratament, datorită văruirii se distruge mușchii și alte probleme care pot apărea la pom. De asemenea, se distrug ouăle sau insectele care sunt în scoarța copacului. O să vă arăt acum și un exemplu. Acesta este un nuc care a fost dat cu vară în primăvara anului trecut. Și datorită faptului că a fost o iarnă călduroasă, uitați-vă unde a fost văruit, cum arată, și unde nu este văruit, cum este. Vedeți? Vedeți, vreau să demonstrez că varul ajută. A doilea moment important este că, datorită văruirii, vara tulpina este protejată de soare și datorită căldurilor din ultimele veri, chiar vă recomand să dați cu var copacii pentru a evita crăparea copacilor și supraîncălzirea. Și a treilea moment, care este în top cele mai plăcute momente din livadă, este aspectul livezei după văruire. Văruirea dă un aspect foarte plăcut livezii și ne bucură primăvara. Am așteptat o jumătate de oră să usuce varul. Vreau să vă spun să aveți grijă să vă protejați mâinile de var, să vă luați mănuși și să vă îmbrăcați corespunzător, să nu vă murdăriți. Vă doresc sănătate și vă aștept la următorul filmuleț. Numai bine!